Stânga este reprezentată de progresiști care susțin schimbări sociale și economice pentru a asigura egalitatea și drepturile minorităților, fiind pro-reglementări ale statului. Socialiștii merg mai departe, propunând o economie controlată de stat pentru a elimina inegalitățile economice. Între aceste două abordări, socialdemocrații promovează o cale de mijloc, combinând economia de piață cu un stat activ în furnizarea de servicii publice, precum sănătatea și educația gratuită. Valorile de stânga: egalitate economică și socială, intervenția statului în economie, drepturi sociale extinse, libertăți individuale și progresism și internaționalism. Cu alte cuvinte, stânga susține o distribuire mai echitabilă a resurselor, promovează reglementările statului, taxele progresive și protecția socială, sprijină accesul gratuit la educație și sănătate, precum și existența sindicatelor care protejează locurile de muncă. De asemenea, recunoaște și respectă drepturile minorităților, susține feminismul și ecologismul și încurajează colaborarea internațională prin reducerea barierelor naționale. Dezavantajele părții stângi: povară fiscală ridicată, birocrație excesivă, descurajarea inițiativei private, deficite bugetare, risc de populism economic. Mai pe scurt, dezavantajele stângii sunt taxele mari care pot alunga investițiile, un stat birocratic și greoi, intervenția excesivă care descurajează antreprenoriatul, cheltuielile sociale ce pot duce la datorii și populismul economic cu promisiuni greu de susținut.